Bună toată lumea, aici e Tigru și astăzi vom ca Asphalt 8. Sunt multe aici care trebuie să le închid, le iau și așa mai departe. Acesta este un racing game, un joc cu... De ce sunt eu așa departe? Nu știu, doar vreau să mă joc, dude. Așa, aici. Aici am rămas eu, mai am un canal de YouTube în engleză, puteți să vă duceți acolo, se numește The Lion. Și am renunțat acel canal, deci, și vreau să facem Nevada Elimination acum. Ce o să facem? Dacă eu o să vă spun acum, acest mod de joc, dacă ești ultimul când timpul se duce, afară din cursă. Permanent. Și trebuie să așteptăm. Și așteptăm. Și te poți odată încărca. Cred că asta e al patrulea videoclip care îl înregistrez azi. Am mai făcut două cu Jurassic World și... Nu, de fapt e al treilea. E al treilea video cu care îl înregistrez azi. Și probabil o să mai înregistrez încă unul cu Minecraft. Voi vedea. Și acum o să înceapă cursa. Ce-mi place muzica. Cred că o să țin. Dă-te din drum, mașină. Mai am timp până pe un loc 1. Sunt chiar în spatele meu. Încerc să mă țin pe șosea. Și uite, îți arată 4, 3, 2, 1 și cineva a fost eliminat. Am ratat boosterele alea. Dar n-ai nimic, mă descurc și fără ele. Deci cineva chiar în spatele meu. Și a ieșit afară. Poți să joci și multiplayer, dar probabil, ghicesc, este... Nu am jucat niciodată. Mă joc de foarte mult timp acest joc și nu m-am jucat niciodată multiplayer. Nu știu de ce. Uhu! Poți face o grămadă de lucruri în acest joc. Dar trebuie să ai grijă dacă ești cumva într-un loc care este mai lung și pierzi timp, probabil o să pierzi în acest mod de joc. Dar dacă ții boosterul aproape aprins tot timpul, o să fie foarte bine pentru tine. Și vă dați seama că Perfect Nitro îți dă mai multă viteză decât cel normal. Și îți dă voie să elimini inamicii foarte repede. Nu e o linie de sosire, trebuie să fii ultimul care cade ca să câștigi. Cam asta e rostul acestui mod. Și mai este un mod infectat care este destul de complicat. Nici eu nu cred că l-am înțeles total.
3 a fost eliminat, mai suntem 9 și tipul din spatele nostru. Problemă mare. Bagă booster, bagă. Nu vreau să pierd, vreau pe 1. 5, 4, 3, 2, 1. Am câștigat. Oameni buni, mă simt mândru. Nu prea am de ce, pentru că a fost foarte ușoară cursa. Ce am apăsat? Cred că am apăsat ceva bun. Cu telefon acesta al meu are mult de suferit din cauza că îi folosesc o grămadă din memorie ca să înregistrez videoclipurile și pentru jocuri. Și nu vreau nici... End. Și mai este un knockdown, cel care are cel mai multe knockdown eliminări câștigă. Nu tu trebuie să fii eliminat, trebuie să le elimini alte mașini sau pe celălalt. Și ia să vă arăt cum vă puteți customiza mașina. Vă duceți aici pe ăla verde. Te poți duce la tuning și îți poți băga de aici. Eu nu o să mi-am băgat absolut nimic. Și da, te poți duce la car paint. Poți să schimbi culoarea la ea. Sau poți să ții din astea. Uite, din astea așa. Jumate este roșie și jumate este black. Nu prea se vede, dar are 2 dungi. Uite, aceasta e foarte frumoasă. Sunt foarte multe. Depinde și de ce culori alegi. Da, v-am arătat asta. Hai să mergem înapoi. Mergem o dată înapoi. Mergem la play și hai să conducem. Yes, trebuie să luăm mașina asta. Eu ce frumos este. Face parte din D. Practic e următoarea mașină. Și nu vreau să... Trebuie să mut aia mai încolo. Și uite, o avem pe asta acum. Și putem să facem astea două. Iceland Audi versus Tesla. Poți să faci ori cu Audi, ori cu Tesla și Tokyo Classic. Pe care o să facem noi acum va fi Audi R8 versus Tesla. Cred că pe episod vor fi 2 curse, poate 3 dacă sunt eu mai rapid. Eu nu editez videoclipuri, nu știu cum să editez, nu sunt bun la editat. Nu mă judecați, nu toată lumea e cu calculatoare, eu sunt cu jocurile, fără setări și... Da, ați înțeles ideea. Scuze pentru sunete dacă se aud. Și hai să începem. Și dăm boost. Suntem doar eu și cu acest tip din fața mea. Care se pare că e înaintea mea, dar nu pentru mult timp. Dacă vine lângă mine este mort. Atât ai trebuie. Nu! Te prind. N-am prins. Vă place acest mod de condus? Pentru că mie nu. Îmi place aici. Și nu am absolut niciun gust și ăla se apropie de spatele meu. Nope. Nu se întâmple. Nu azi, nu niciodată.
Și nu ne ducem pe jos, ne ducem pe sus. Pentru că îmi place mie mai mult. Și de obicei asta e ruta pe care o luam eu. Suntem cu mult înaintea lui. Sunt multe locuri prin care te poți duce pe harta asta. Și se pare că suntem înapoi. Nu știu cum s-a întâmplat asta, dar suntem înapoi. Îl urăsc în momentul ăsta. Și pe mine, că am pierdut o grămadă de timp. O putem să-l ajungem. Nu vă faceți griji. Nu mă las eu pierdut așa ușor. Te poți accidenta și singur, dacă nu ești atent. Dar trebuie să-l prindem în urmă. Curând. Că pe aici, pe undeva, este linia de sosire. Haide, haide, haide! Așa, am câștigat. Yes, am câștigat. Frumos. Și cu banii aceștia care îi câștigi, uite, am câștigat 884. Poți să-ți cumperi noi mașini. O să vă arăt acum, că mai avem un minut sau un minut și puțin. Să vă arăt ce mașini sunt în acest joc. Sunt sute de mașini și toate sunt reale. Vă jur. Not now. Și ne ducem aici la mașini. Și ne ducem la clasa B. Aici începe minunțările. Aceasta e una din mașinile mele preferate până acum. Este un Aston Martin aici care nu prea îmi place. Îmi place acest Lamborghini. Foarte frumos. Dacă nu știți, a apărut un upgrade în GTA 5 care au băgat mașina asta. Cred că mașina asta. Sunt destul de sigur că sunt mașina asta și am avut și mașina. Se pare că telefonul meu e full. Deci, cred că va trebui să terminăm acest episod aici. Dacă v-a plăcut, lăsați un like, abonați-vă la canalul meu și ne vedem mâine. Pa, pa!